Slăvit să fie Domnul! Aș vrea să reluăm anumite subiecte pe care noi le-am tratat deja în lunile care au trecut, dar niște lucruri foarte importante pe care ține veșnicia noastră. Întrebarea pe care probabil vă puneți de multe ori între voi la locul de muncă sau când vă întâlniți: dacă vine Domnul la noapte, te ia sau nu te ia? Amin. Dacă îi ca Domnul să vină în viitor apropiat, astăzi sau mâine sau în ora următoare, vei fi luat sau vei fi lăsat? Întrebarea asta cutremură pe mulți și pune în ceață pe mulți oameni. Și spune: măi, eu știu dacă voi fi mântuit. Când Domnul se uită la el, răspunsul lui e tocmai ăsta: eu nu știu. Aș vrea astăzi din Scripturi să vedem ce spune Biblia în funcție de întrebarea asta. Dacă eu sunt mântuit sau nu. Ce trebuie să fac sau ce trebuie să aleg ca să fiu mântuit. Aș vrea să vedem care e părerea cuvântului lui Dumnezeu. Ce spune Scriptura în legătură cu asta? Pentru că nu contează părerea mea și nu contează părerea ta. Contează ceea ce spune Dumnezeu. Amin. Amin? Asta credem. Cuvântul meu trece, a lui rămâne în veac. Slăvit să fie Domnul. Amin. Dacă vine Domnul la noapte, plecăm de la întrebarea asta. Ești mântuit? Ești salvat? Amin. Ești iertat? Amin. Dacă vine Domnul la noapte, vei fi luat sau vei fi lăsat? Aici trebuie să avem o speranță și o nădejde fermă, da? Să fim clari în ceea ce noi gândim și în ceea ce noi credem. Dar claritatea asta nu ne-o poate da decât cuvântul lui Dumnezeu. Mântuirea vine doar prin Domnul Iisus Hristos. Aleluia. Domnul Iisus spune așa: eu sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Amin. Nu există o altă posibilitate de a merge la Dumnezeu, nu există altă posibilitate de a fi mântuit decât prin Iisus Hristos. Amin. Ceea ce vorbeam la timpul de închinare, că înseamnă prin Iisus Hristos, înseamnă prin darul pe care El l-a adus prin jertfa de la Golgota. Aleluia, slăvit să fie Domnul. Harul pe care a fost revărsat din belșug prin noi înseamnă că vine prin Iisus Hristos. Mântuirea vine doar prin El. Amin. De ce e important să înțelegem că mântuirea vine doar prin Iisus Hristos și nu prin alte lucruri? Sunt mulți oameni care spun cam așa: eu am făcut multe greșeli în viața mea și ca să compensez, fac multe fapte bune. Și prin faptul că eu compensez prin faptele mele bune, când voi ajunge înaintea lui Dumnezeu, vedem care cântăresc mai mult. Alea rele sau alea bune. Dacă alea bune cântăresc mai mult, eu o să fiu mântuit. Dacă alea rele cântăresc, eu o să merg în iad. Sunt mulți oameni care gândesc așa, dar ei, de fapt, în mintea lor, nu sunt siguri dacă ei sunt mântuiți. Pentru că ei se bazează pe anumite acțiuni ale lor. Și nu știu care cântărește mai mult. Probabil presupun. Sunt mulți oameni și spun așa: măi, eu am greșit mult în viață, eu merit să mor, eu merit să sufăr. Și prin faptul că cât sufăr mai mult, cu atât sunt mai pocăit. Și dacă suferința mea e mare în viață, înseamnă că sunt sfânt prin suferința asta. Toate astea sunt anumite gândiri ale omului prin care el crede că e mântuit. Prin care crede că el primește salvarea. Salvarea pe care Dumnezeu o dat omenirii vine doar prin Iisus Hristos și e în dar, e în har, e prin credință. Aleluia, glorie Domnului. Oricine va chema numele Domnului va fi mântuit. Amin. Prin credința din inimă și prin mărturisirea cu gura se capătă mântuire. Aleluia. Nu prin împlinirea anumitor fapte sau anumitor suferințe pe care eu le accept în viața mea și spun: măi, dar trebuie să sufăr ca să plătesc pentru ceea ce am făcut. Eu, gândind așa, de fapt, anulez jertfa lui Hristos pentru care El o adus pe pământ, anulez jertfa lui Hristos, suferința Lui și spune: eu trebuie să sufăr. Că eu, de fapt, prin suferință cred că capăt mântuirea. Și spune: măi, e normal, eu dacă am făcut păcatul ăsta, e normal acum să-l trag. Asta vine gândirea, asta vine la diavol. Să știți că ăsta e un blestem pe care îl primim prin anumite minciuni ale diavolului, dar care anulează jertfa lui Hristos. Hristos a plătit pentru păcatul tău.
Tu ești salvat, ești mântuit, nu prin suferința pe care tu crezi că o ai datorită anumitor fapte din trecut. Da, păcatul are consecințe. Trăim niște consecințe ale păcatului, dar când vorbim despre mântuire, mântuirea vine în dar și noi nu plătim pentru ea. O plătit Iisus Hristos la Golgota, slăvit să fie Domnul. Ei, asta trebuie să ne intre bine în cap. Pentru că eu primesc mântuire doar prin credință. Și haideți să vedem ce spune Pavel. Predica lui Pavel, știți că sunt puțini predici al lui Pavel pe care le găsim. Nu vorbesc despre învățătura pe care Pavel o dă în epistole, ci vorbesc despre o predică, da, a lui. În Faptele Apostolului, capitolul 13, găsim o predică de-a lui Pavel. Mai este o predică pe care o găsim acolo când Pavel își lungește vorbirea până după miezul nopții și cade o tihă acolo, dar acolo nu se redată atât de clar ceea ce Pavel predica. Dar când ne uităm în Faptele Apostolilor, capitolul 13, vedem aici un fragment a predicii lui Pavel. Ar fi fost fain să avem un filmat cu Pavel, să auzim cum predică, ar fi fost extraordinar. Dar găsim scris ceea ce Pavel a predicat în Fapte 13. Și spune cam așa predica lui. Capitolul 13 cu versetul 38. Să știți, dar fraților, că în El, adică în Iisus Hristos, vi se vestește iertarea păcatelor. Versetul 39. Și oricine crede este iertat prin El de toate lucrurile pe care n-ați fi putut iertați, n-ați fi putut fi iertați prin legea lui Moise. Iertarea se primește doar prin credință. Predica lui Pavel, când prezintă Evanghelia omenirii, spune, măi omule, astăzi se vestește posibilitatea că tu poți fi iertat. Aleluia. Și iertarea asta nu e prin faptele legii, ci este doar prin credință. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amin. Ei, de ce nu e prin faptele legii? Pentru că omul, oricât s-ar strădui el să împlinească, totdeauna ar vedea minusul în viața lui și ar vedea că el nu reușește să împlinească. Hristos a venit să plătească El pentru noi, ca noi prin credința în El să fim mântuiți. Noi prin credință suntem mântuiți, nu prin merite. Să nu se laude nimeni. Evanghelia pe care o predica Pavel și care stârnea mare împotrivire. Cum adică? Eu nu trebuie să fac nimic ca să fiu mântuit. Trebuie să crez. Credința asta din inimă, da? Am vorbit noi acum 2 duminici despre credința la mentală, da? Care se oprește la nivelul minții și credința din inimă care transformă omul. Când tu, de fapt, Hristos intră în inima ta, auzi cuvântul și tu crezi pe deplin ceea ce scrie în cuvântul lui Dumnezeu, ceea ce scrie în Biblie, tu atunci te naști din nou. Aleluia. Când mărturisești, spui, Doamne, eu cred în Tine. Tu ai plătit pentru păcatele mele, eu n-aș fi putut să plătesc niciodată. Plata păcatului este moartea. Legea asta spune, oricine o păcătuit, e vrednic să moară. Hristos a venit să împlinească legea prin faptul că a plătit pentru tine și pentru mine. Legea vine împlinită în Hristos și noi, în Hristos, împlinim legea. Slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Hristos. Aleluia. Versetul 40. Astfel, luați seama să nu vi se întâmple ce spune în proroci. Ce spune în proroci? Uitați-vă disprețuitorilor, mirați-vă și pieriți, căci în zilele voastre am să fac o lucrare pe care nu o veți crede. Când omul realizează adevărul care îți aduce libertate, adevărul care îți aduce slobozenie, știți întrebarea pe care se pune? Și eu când am înțeles harul lui Dumnezeu revărsat din belșug peste noi, m-am întrebat, e posibil ca Dumnezeu să fie atât de bun? E posibil ca bunătatea lui Dumnezeu să fie atât de mare? Fiți atenți aici ce spune Pavel, măi, fiți atenți că lucrarea pe care Dumnezeu o are pentru omenire naște întrebarea asta. E posibil ca Dumnezeu să fie atât de bun pe care voi e posibil să nu o credeți? N-are cum. Noi n-are cum să fie atât de simplu. N-are cum. Nu. Eu trebuie să fac ceva. Trebuie să trec prin penitență. Trebuie să mă chinui și eu. Nu are cum. Toate necazurile pe care noi le trecem prin ele, nu vin de la Dumnezeu și nu sunt datorită ca noi să fim mântuiți prin ele sau noi să fim perfecționați prin ele. Ceea ce ne perfecționează e cuvântul lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul. Amin.
Tot ceea ce necazurile aduc în viața noastră, da? Dacă nu-i Dumnezeu în viața noastră, aduc doar întristare și amărăciune și ne trântesc mai tare la pământ. Când e Hristos în viața noastră, orice situație prin care o trecem, să aduce biruință și să aduce nădejde. Necazul aduce răbdare, dar când aduce răbdare? Când Hristos e în viața ta. Dacă Hristos în viața ta, nu e în viața ta necazul, te dărâmă. Necazul niciodată nu te va crește. Doar Hristos te crește. Cuvântul Lui te crește. Slăvit să fie Domnul. Fiți atenți în punctul ăsta. Versetul 42. Când au ieșit afară, neamurile i-au rugat să le vorbească și în sabatul viitor despre același lucru. Și după ce s-a împrăștiat adunarea, mulți din iudei și prozeliți, evlavioși, au mers după Pavel și Barnava, care stăteau de vorbă cu ei și îndemnau să stăruie în... În ce să stăruie? În Harul lui Dumnezeu. Singura posibilitate de mântuire către omenire este Harul lui Dumnezeu venit prin Iisus Hristos. Nu îi prin fapte. Nu ești mântuit datorită comportamentului tău. Nu ești mântuit datorită acțiunilor tale pe care le-ai făcut sau pe care nu le-ai făcut. Ești mântuit dacă crezi cu adevărat că Iisus Hristos a murit și a plătit pentru tine. Harul e primit în viața omului atunci când crezi în mod corect. Legea spune să te comporți în mod corect. Credința corectă în viața omului totdeauna va rodi lucruri bune. Amin. Hristos în viața omului va face totdeauna lucruri bune. Niciodată nu va face lucruri rele. Ai încredere în Hristos. Amin. Slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Dumnezeu. Ei, de ce nu suntem mântuiți prin lege? Legea spune așa, dacă faci bine, bine găsești. Dacă faci rău, rău găsești. Asta spune legea. Oamenii numesc lucrul ăsta astăzi karma, da? Spune, măi, dacă ai făcut rău, rău o să se întoarcă. Măi, este o lege universală a lui Dumnezeu. Omul plătește tot în viață, da? Dacă nu aleargă la Hristos, umplonul plătește el. Noi prin credință primim plata, da? Primim ceea ce Hristos a adus pentru noi în locul nostru. Ei, de ce nu putem fi mântuiți prin lege? Fapte, capitolul 15 cu versetul 10 spune așa. Aici e vorba despre o parte din ucenici au venit la Ierusalim și le-au spus la apostol așa, să pocăiesc neamurile. Este mântuire și dincolo de Israel. Predicăm Evanghelia oamenilor din lume, oamenilor care nu sunt israeliți și ăștia primesc Evanghelia. Ei, și atunci au venit imediat. Ăștia înseamnă că nu-i destul să pocăiască, să creadă în Iisus. Mântuirea, da, vine prin Iisus, dar trebuie să împlinească și legea. Hai să fim serioși, trebuie să facă și ei ceva. Că nu-i totul gratis. Cam asta înseamnă când tu de fapt spui, da, ești mântuit prin credință în Iisus, dar nu-i de ajuns asta, trebuie să mai împlinești și ceva și tu. Și fiți atenți ce spune aici cuvântul lui Dumnezeu. Acum, dar, de ce ispitiți pe Dumnezeu și puneți pe grumazul ucenicilor un jug pe care nici noi și nici părinții noștri nu l-am putut purta? Aici vorbește despre jugul legii. Jug. Nu știu acum câți din voi știți sau ați văzut vreodată jugul ăla care se pune pe boi. Da? Pe carul de la boi este un jug așa de lemn format. Ăla e un jug, o greutate care se pune pe ei ca ei să meargă drept, ca ei să nu se bată nici în stânga, nici în dreapta și să meargă cârmuiți bine. Ei, jugul ăla e o povară. Jugul ăla e o greutate. Omul când de fapt stă în presiunea unei legi de a împlini ceva, omul ăla trăiește în chin. Chinul de a vrea să fii corect, dar nu poți. Să vrei să nu împlinești anumite lucruri, să vrei să nu faci anumite fapte și totuși le faci. Problema asta îți aduce un chin asupra vieții tale și te simți atât de departe de Dumnezeu și te simți atât de neputincios și spui, Doamne, eu aș vrea, dar nu pot. Doamne, aș vrea să mă pocăiesc, dar Tu vezi că eu nu pot. Eu nu pot să mă lăs de aia, eu nu pot să mă lăs de aia, eu nu pot să mă lăs de aia. Doamne, eu nu pot să mă țin de biserică, eu nu pot să fac aia, eu nu pot să fac aia. Doamne, eu mă nervez ușor. Doamne, eu sunt iute în direcția asta. Doamne, eu nu pot să-mi controlez ochii. Doamne, eu așa sunt eu. Pentru că Tu, de fapt, încerci Tu să fii pocăit. Pentru că încerci și crezi că pocăința, de fapt, e o împlinire a unei legi.
Dar mântuirea nu e prin umplinirea unei legi, mântuirea e prin credință. Amin. Să crezi că mântuirea e un dar. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amin. Credința asta în tine va rodi totdeauna lucruri bune. Aleluia. Ai încredere în Hristos. Amin. Ai încredere în El și privește țintă la Hristos, țintă la căpetenie de săvârșirei credinței noastre, spune Pavel. El e Cel care ne desăvârșește. Aleluia. El e Cel care ne perfecționează. Aleluia. El e ținta, slăvit să fie Domnul. Amin. Biblia, da, prezintă jugul robiei, jugul legii ca o robie. Când a murit împăratul Solomon și a venit în locul lui să domnească fiul său Roboam, a venit poporul și a spus: tatăl tău a pus un jug peste noi. Ce a pus de fapt? Niște legi. Care era jugul care l-a pus Solomon peste oameni? Da? Erau niște legi care trebuia să le împlinească, niște cum spunea, niște piloni așa, care ei trebuia să stea în lucruri respective. Lucrurile alea, toate legile alea pe care Solomon le-a pus peste popor, erau primite ca un jug. Erau primite ca o greutate. N-ai voia aia, n-ai voia aia, n-ai voia aia. Trebuie să faci asta, trebuie să faci asta, trebuie să faci asta. Toate lucrurile astea sunt o greutate pusă pe umeri. Și nu face altceva decât să aducă suferință și aducă chin. Omul devine așa, cocoșat și începe să meargă. Și începe să sufere și măi, asta e crucea. Trebuie să duc crucea. Și merge și spune, măi, crucea mea trebuie să mi-o duc și dacă eu am greșit în viața mea, acum le trag pe toate. Asta e o gândire legalistă. Gândirea lui Iisus Hristos vine, eu am plătit în locul tău. Amin. Slăvit să fie Domnul. S-a apropie Domnul Iisus de femeia prinsă în preacurvie. Și știți întâmplarea bine, nu o redau că timpul trece repede și e târziu deja. Dar aș vrea să vă imaginați, vine femeia respectivă și e acuzată. Erau martori. Ea după lege trebuia să moară. Păcatul ei era evident. Ea merita să moară. Se uită Domnul Iisus la ea și spune, unde sunt părâșii tăi, femeie? Unde sunt martorii care te acuzau? Și zice, Doamne, au plecat, nu mai sunt. Știți ce zice Domnul? Du-te și nu mai păcătui. Nici eu n-am să te osândesc. Dar de ce eu zis asta, Domnul Iisus? Că legea spunea că ea trebuie să moară. Știți ce a spus? Așa parcă îl văd pe Domnul că se roagă și zice, Tată, pune și păcatul ei în spatele meu. Păcatul ăsta, femeia asta, pune că îl duc eu la Golgota și mor eu în locul ei. Ea merita să moară, dar mor eu în locul ei. Asta a făcut Iisus Hristos. Prin asta Hristos a împlinit legea. Și spune, eu n-am venit să o stric. Pentru că legea lui Dumnezeu e desăvârșită, e sfântă, e perfectă. Dumnezeu ne vrea să fim desăvârșiți. Scopul lui Dumnezeu e să fim cât ca El, să fim buni. Dar o putem face doar prin Iisus Hristos. Și asta o căpătăm doar prin credință. Mântuirea, fraților, mântuirea, surori scumpe, e doar prin credința în Iisus Hristos. Prin El primim bogăția slavei. Când privim la El, ni se luminează fața. Aleluia! Slăvit să fie Domnul! Glorie Domnului! Ei, așa ai văzut jugul legii. Robia asta legii. Povară pusă pe oameni. Și Hristos a venit să ne salveze de jugul ăsta. Galateni 5:1 le spune Pavel la Galateni și le zice, măi Galateni nechibzuiți, voi mergeați bine. Voi când ați primit cuvântul, l-ați primit curat, l-ați primit cum trebuie. Dar de ce acum vă plecați înapoi sub jugul robiei? De ce credeți că voi împlinind anumite lucruri sunteți mai buni? De ce credeți că datorită anumitor fapte pe care voi le faceți sunteți mai sfinți? De ce credeți că împlinind lucrurile astea sunteți mântuiți sau neîmplinind și nu mai sunteți mântuiți? Că astfel puneți la îndoială mântuirea voastră. Și spune, măi, când va veni Domnul vom vedea. Noi sperăm să fim mântuiți. Nu, noi credem că suntem mântuiți. Amin. Noi am fost mântuiți, suntem mântuiți și vom fi mântuiți. Amin. Mântuirea e prin credință și darul lui Dumnezeu. Aleluia! Asta credem noi. Asta e credința evanghelică. Nu-i prin fapte. Nu-i prin merite. Să nu se laude nimeni.
Dacă ar fi fost prin fapte și prin merite, nu eram niciunul bun. Toți mergeam la iad. Și dacă ar fi fost prin fapte și prin merite, vă mai spun asta, n-ar fi fost nevoie de Hristos. N-ar mai fi venit. Păi dacă noi reușeam să împlinim legea, dacă omul reușea să împlinească legea, mai era vreun folos să vină Domnul Iisus? Nu mai era nu avea rost. Era mântuirea prin lege. Dar nu, doar prin Iisus Hristos, slăvit să fie Domnul. Ioan capitolul 5 cu versetul 24 spune așa Domnul Iisus. Adevărat, adevărat vă spun vouă. Cine ascultă cuvintele mele și crede în Cel ce m-a trimis, Aleluia. are viață veșnică. Aleluia. Și nu vine la judecată, ci a trecut din moarte la viață. Mărire Domnului. Fraților, citiți bine versetul ăsta. Ce spune Domnul Iisus? Care e promisiunea Lui? Cine ascultă cuvintele, crede, primește viața veșnică. Amin. Mântuirea e prin credință. Amin. Slăvit să fie Domnul. Amin. Vine Domnul la noapte, crede că vei fi mântuit, că nu-i meritul tău. Amin. Crede că nu-i datorită ție ești mântuit, ci datorită lui Iisus Hristos. Slăvit să fie numele Domnului. Slăvit să fie Domnului, căci noi am trecut de la viață la moarte prin Iisus Hristos. De la moarte la viață prin Iisus Hristos. Amin. Noi am trecut din împărăția întunericului în împărăția luminii, am fost strămutați. Aleluia. Nu vom fi. Noi suntem mântuiți. Aleluia. Slăvit să fie Domnul. Glorie Domnului. Aleluia. E extraordinar. Slăvit să fie Domnul. Amin. Vorbeam astăzi despre pacea pe care o duce Hristos în viața credinciosului atunci când se predă, atunci când capitulează, când își spune, Doamne, vreau ca Tu să fii mântuitorul vieții mele. Ei, pacea asta aduce o liniște sufletească, o speranță. Și când se rupe robia, când un om nu mai trăiește în robie și nu mai trăiește în chin, ce vine în locul chinului și în locul robiei? Pacea, dar mai concret, ce vine când tu nu mai ești rob? Ești liber. Ești liber să te odihnești. Fiți atenți acum aici. Când Dumnezeu a creat omul, l-a creat în a 6-a zi. Dumnezeu l-a creat pe Adam și pe Eva în ultima zi, în a 6-a zi. Următoarea zi, pentru om, a fost o zi de odihnă. Dumnezeu a creat omul ca el să se odihnească, să se bucure de toată creația lui Dumnezeu. Dumnezeu vrea ca tu să te bucuri de viață. Amin. Dumnezeu vrea ca tu să te bucuri în necazurile tale. Cum gândiți voi că Pavel spune, noi ne bucurăm în necazuri? Când pe din necazuri, să fim realiști. Nu poți efectiv să spui, mă bucur că sufăr. Dar de ce nu te bucuri? Pentru că Hristos nu e în viața ta. N-ai credință că Dumnezeu e bucurie. Bucuria noastră nu depinde de necazuri. Bucuria noastră nu depinde de oameni, nu depinde de vorbe. Orice jignire nu fură pacea și nu fură bucuria, pentru că Hristos e un izvor nesecat în mine. Slăvit să fie Domnul, aleluia! Amin. Ei, odihna asta pe care Iisus Hristos vrea să ți-o dea în viața ta, poate nu dormi noaptea. Poate nu știi ce îți va duce viitorul. Te uiți la știri și cu tremuri și spui, Doamne, va începe al 3-lea război mondial, ce va fi? Nu știi ce se întâmplă cu familia ta, nu știi dacă vei mai apuca ziua de mâine și te cuprinde freaca și teama și te cuprinde frica. Frate drag și soră dragă, sfinților, în Hristos e odihnă. Aleluia. Domnul Iisus a zis așa și promisiunea îmi răsună în mintea mea și va răsuna totdeauna. N-am să vă las singur. Aleluia, slăvit să fie Domnul. Eu voi fi cu voi până la sfârșitul vremurilor. Asta e promisiunea lui Iisus Hristos când El e în barca ta. De ce să ne fie frică? Ce pot să ne facă niște oameni? Ce pot omul să-ți facă ție când tu, Dumnezeu, e în viața ta și în familia ta? Când Duhul tău e răscumpărat? Când ființa ta e plină de divinitate și e plină de Dumnezeu, când Duhul Sfânt poposește în tine, ce pot să-ți facă niște oameni? Odihna asta pe care Hristos vrea să ți-o dea e cea care îți fură stresul. Măi, nu știu cu banii cum să fac.
Măi, s-au scumpit atât de tare cheltuielile. Măi, salariul e mic. Ăștia nu mai măresc salariile deloc și prețurile sunt atât de scumpe. Nu știu cum să fac și să-ți vine și te aproacă stresul și te stresezi și zici, măi, cum fac asta, cum fac aia. În Hristos, stresul se elimină. Poate te stresezi de lucruri pe care te confrunți doar tu. Și spui, măi, am supărat pe mama. Măi, m-am comportat până acum, până astăzi, n-am ascultat niciodată de ea. Și îți vine și să aduci un stres și n-ai nici curaj să vorbești cu ea, n-ai nici curaj măcar să ai o confruntare cu ea. Și vine diavolul și creează o condamnare în viața ta și îți aduce o apăsare înăuntru tău și spui, măi, eu până astăzi am fost un om răutăcios. Eu n-am cum să primesc pacea asta, pentru că eu văd că nu am cum să rezolv problemele cu semenii mei. În Iisus Hristos e odihnă. Pacea lui Iisus Hristos totdeauna va poposi peste tine prin credință și îndemnul Duhului Sfânt totdeauna te va ajuta să rezolvi problemele. Aleluia, slăvit să fie Domnul. Nu o să-ți vină greu, o să iei povara aia, că e o greutate, când tu spui, mi-e greu să iau argumentul. Pentru greutatea aia a murit Hristos. Măi, mi-e greu să mă încred în Dumnezeu că ziua de mâine nu e a mea, ci e a Lui și El o să-mi dea har și ziua de mâine. Mi-e greu să mă încred în El. Pentru greutatea aia a murit Hristos. Slăvit să fie Domnul. Amin. Când tu crezi că poți face ceva să rezolvi problema, spun eu astăzi, tu nu poți face nimic. Va veni totdeauna și îți va fi greu. Dar când crezi că Iisus Hristos îți rezolvă problema, greutatea aia se ridică. Aleluia. Și îndemnul Duhului Sfânt te va conduce, vei pluti. Aleluia. Cei născuți din nou sunt precum vântul. Așa e omul călăuzit de Duhul. Cum vântul suflă în controvea, spune Domnul Iisus. Așa e și omul născut din nou și omul călăuzit de Duhul. Așa vei fi și tu, când lași ca povara greutăților să-ți fie luată de Iisus Hristos. Luați jugul meu asupra voastră și învățați de la mine. Matei 11:29. Căci eu sunt blând și smerit cu inima și veți găsi odihnă. Ei, frate drag, scumpul meu, în odihnă e bine sau e greu? Măi, să fim serioși, e bine sau e greu? Dacă ți se pare că viața e grea și pocăința e grea, te întreb astăzi, îl cunoști pe Iisus Hristos? Te-ai întâlnit cu adevărat cu El? El a promis așa, promisiunea Lui, vei avea odihnă. Jugul meu e bun și sarcina mea e ușoară. În italiană sau chiar în engleză, cuvântul bun, da, e tradus prin simplu, facile. Jugul lui Hristos e simplu, pocăința nu e grea. Diavolul încearcă să o împodobească așa și să o facă așa, să-i facă o învelitoare așa din exterior, să vadă un lucru greu de împlinit. Hristos a împlinit legea pentru tine, dragul meu. Și prin El, tu devii un împlinitor al legii. Tu prin Iisus Hristos ești socotit drept, corect. Atitudinea asta de om corect vine doar prin credința în Iisus Hristos. În Iisus Hristos tu devii ca El. Și comportamentul tău totdeauna va fi bun. Alegerile tale totdeauna vor fi alegeri înspre Dumnezeu și nu spre păcat. Vei fi dezlipit de păcat, dar nu pentru un efort al tău, ci pentru un dar, pentru un rod al lui Iisus Hristos. Crede că mântuirea o ai prin har și darul lui Dumnezeu pentru tine. Crede asta, vine Domnul la noapte, slavă Domnului, vino Doamne, eu te aștept, mie nu mi-e frică. Eu nu mă tem, dar nu că sunt eu grozav, ci pentru că Tu ești în mine. Slăvit să fie Domnul. Glorie Domnului. Pocăința e simplă. Dacă Hristos e în viața ta și crezi pe deplin că tot ce ai prin harul Lui. Harul înseamnă odihnă. Harul înseamnă liniște, pace. Odihna asta îți dă o senzație plăcută. O senzație de nădejde. O senzație de bucurie. Gândiți-vă la Pavel și la Sila. Erau bătuți cu nuiele. Erau cu picioarele în butuci. Erau între pușcăreași. Tu acum gândește că n-ai făcut niciun rău ca să mergi în pușcărie și totuși să fii închis în pușcărie. Să fii închis acolo în închisoare cu oameni, cei mai depravați oameni.
Ăștia doi se apucă să cânte cântări pe la miezul nopții. Eu lua harul. Aleluia! Și cântările care le cântau ei erau niște cântări tare frumoase. Erau niște cântări de laudă. Dacă eram noi, probabil, scapă-mă, Doamne, de ce m-ai îngăduit să trec pe aici? Ei, acolo vrea să te ducă Dumnezeu să scopul tău și reperul tău să fie Hristos și nu lucrurile de lume, nu ceea ce se vede. Orice ar fi, Hristos în frunte, slăvit să fie Domnul. Și când e Hristos în barca ta, ai liniște și ai pace. Evrei, capitolul 4. Spune așa. Să luăm dar bine seama că atâta vreme cât rămâne în picioare făgăduința, da? Sau adică promisiunea intrării în odihna Lui. Niciunul din voi să nu se pomenească că veni prea târziu. Dacă vă aduceți aminte, am vorbit noi despre timpul pe care Dumnezeu l-a acordat omenirii. A fost un timp când Adam și Eva și cei urmași Adam și Eva au avut timp să-L aleagă pe Dumnezeu sau să aleagă păcatul și au ales păcatul. A fost un timp prin lege în care legea domnea pe pământ și nu era venit încă harul prin Iisus Hristos. Este un timp al harului. Ușa harului va fi închisă. Astăzi, că se spune astăzi, grăbește-te și intră în odihnă. Amin, Doamne. Intră în Iisus Hristos. Cheamă-L Domn al vieții tale. Primește-L ca salvator și mântuitor al sufletului tău. Este un timp. Nu cumva să vă treziți că e prea târziu. Dar vă mai spun așa, fraților. Când o să gustați într-adevăr ce bun este Domnul, veți spune, dar eu nu mai vreau altceva. Eu altceva nu vreau. Eu vreau numai pe El. Pe mine nu mă interesează. Eu nu vreau să păcătuiesc. Pe mine nu mă interesează păcat. Pe mine nu mă interesează lumea. Eu vreau pe El, slăvit să fie Domnul. Amin. El e reperul meu. El e Dumnezeul meu. El e ceea ce îmi doresc. Asta creează Dumnezeu în tine. Asta vrea Dumnezeu. Nu în împlinitorul legii, ci un om care îl iubește pe Dumnezeu. Toată legea și toți prorocii sunt cuprinși în două porunci. Să iubești pe Dumnezeul tău și pe aproapele tău ca pe tine însuți. Amin. Legea spune așa. Să nu prea curvești. Harul lui Hristos spune, iubește-ți soțul, iubește-ți nevastă. Rodul dragostei tale. Totdeauna va împlini legea, dar nu pentru că ți-o interzice cineva. Eu te întreb așa, vrei să-ți înșeli soțul sau soția? Îmi vei răspunde, nu vreau. Dar de ce nu vrei? Pentru că este legea care spune că nu poți sau pentru că iubești? Ei, Dumnezeu spune iubește. Rezultatul dragostei lui Dumnezeu în tine va fi totdeauna un comportament bun, cum vrea Dumnezeu. Și un comportament sfânt, un comportament demn de copil al lui Dumnezeu. Slăvit să fie Domnul. Amin. Versetul 2. Căci și nouă ni s-a dus o veste bună ca și a lor. Dar lor cuvântul care le-a fost propovăduit, care le-a fost plecat, nu le-a ajutat nimic, pentru că n-a găsit credință în cei ce l-au auzit. E posibil să asculți cuvântul lui Dumnezeu. E posibil să auzi. Și să vină diavolul și să furi cuvântul din inima ta. Și să pui la îndoială. Dacă o fi chiar așa, mi se pare prea ușor, e prea simplu, ce predică ăștia, dă cu virgulă. Nu-s cuvintele mele, eu citesc din Biblie. Luați Biblia și citiți-o, eu vă îndemn. Studiați Biblia. Cereți lumină la Dumnezeu. Aici sunt cuvintele vieții veșnice. Dacă n-aș predica de aici, tot ce aș spune eu, ar fi ușor de contrazis. Dar când cuvântul lui Dumnezeu, care e statornic și nu va trece o iotă până nu va fi împlinită, aici e puterea. Aleluia. Aici e cuvântul lui Dumnezeu. Nu pune la îndoială cuvântul lui Dumnezeu. Crede că e putere, slăvit să fie Domnul. Amin. Pe când noi, fiindcă am crezut, intrăm în odihnă. Despre care a vorbit El, care a zis, am jurat în mânia mea că nu vor intra în odihna mea, măcar că lucrurile lui fusese răsplăvite încă de la întemeierea lumii. Căci într-un loc a vorbit astfel despre ziua șaptea. Dumnezeu s-a odihnit în ziua șaptea de toate lucrările lui. Și aici este zis iarăși, nu vor intra în odihna mea. Deci fiindcă rămâne ca să intre în odihna aceasta și pentru că aceia cărora li s-a vestit întâi vestea bună n-au intrat în ea, din pricina neascultării sau necredinței lor, El hotărăște din nou o zi. Vorbeam despre timpul care Dumnezeu l-a acordat omului. Se spune, intră în odihna mea. Și omul a refuzat. Prin Iisus Hristos este din nou redat mesajul,
tuturor oamenilor, intrați în odihna mea. Și mesajul spune astăzi, astăzi, dacă auziți glasul lui, nu vă împetriți inimile. Căci dacă le-ar fi dat eu să odihnă, n-ar mai vorbi Dumnezeu după acea zi de la o altă zi. Dar rămâne o odihnă ca cea de sabat pentru poporul lui Dumnezeu. Acum nu știu cât știți ce înseamnă sabat pentru poporul lui Israel. Eu am fost anul trecut în Israel și să vă spun doar așa, un mic aspect. Ei, în ziua sabatului, au un lift care merge singur și se oprește la fiecare etaj. Ca nu cumva ei să apese butonul. Ei nici măcar în ziua de sabat nu apasă un buton pe un lift. Da? Atât de miticuloși sunt a nu face nimic. Ei când au primit porunca de la Dumnezeu în ziua de sabat să te odihnești, pentru ei odihnă înseamnă nici măcar a nu apăsa pe un buton la lift. Și liftul merge singur, la fiecare etaj se oprește. Și evreii în ziua de sabatului iau liftul respectiv. Ei, odihnă despre care vorbește Hristos, asemănare pe care Hristos ne aduce, e o odihnă ca aceea din ziua de sabat. Cum s-a odihnit Dumnezeu de lucrările Lui, așa să ne odihnim și noi. Când Dumnezeu lucrează, omul stă. Când omul lucrează, Dumnezeu stă. Și Dumnezeu te lasă pe tine. Când tu crezi că tu poți, Dumnezeu spune, fă, eu nu mă bag peste tine, alegerea ta. Dacă tu mă lași pe mine, eu voi face lucruri grozave. Slăvit să fie Domnul, glorie Domnului. Când tu lucrezi, Dumnezeu stă. Când Dumnezeu lucrează, lasă-L să lucreze. Stai, odihnește-te. Simte-te în odihnă. Simte că prezența lui Dumnezeu e în viața ta și El are grijă de orice lucru pe care ai nevoie. Ai nevoie de ce știu eu, de un ban în plus la salariu. Și probabil, efectiv, logic e să nu primești un ban în plus la salariu. Vorbeam zilele trecute cu un prieten care spunea că nu-i ajung bani. Și să mai crede în Dumnezeu că biruința a venit la Domnul. Și avea un salariu destul de bun și nu-i ajungeau bani. Și povestea zilele trecute că el lucrează în domeniul public. Odată ăștia niște legi de mărire a salariilor și nu au fost aprobate de anumite pricini, nu știu exact care au fost problemele acolo, dar acum de la 1 mai au zis că le vine salariul, dar le vine și din urmă. Și îmi spunea, mai trebuie să iau vreo 50.000 de euro din urmă. Și o să mai îi dă în 5 ani, dar îmi dă câte 10.000 de euro la lună, din urmă tot. Ce înseamnă credința în Dumnezeu? Și spui, Doamne, Tu știi că am nevoie. Eu stau în odihnă. Eu stau în liniște. Eu știu, Doamne, că Tu lucrezi. Ai să te bucuri și să te minunezi de biruința pe care ți-o dă Domnul. Slăvit să fie Domnul. Crede că Iisus Hristos e în tine. Crede că nu-i meritul tău că El e în tine, ci doar credința în El. Crede că mântuirea e un dar. Și nu pentru că ai făcut tu ceva, ci pentru că El a făcut. Slăvit să fie Domnul. Crede în mod corect. Și astăzi vei avea nădejdea mântuirii. Și nădejdea mântuirii, indiferent de situații, niciodată nu-ți va pleca din inimă. Pentru că ești mântuit prin credință. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Fraților, mulțumim lui Dumnezeu. Am mai reluat mesajul ăsta. L-am mai predicat eu. Acum, probabil cu mici schimbări din partea Duhului Sfânt. Dar să știți așa. Fiți de plin încredințați că mântuirea e un dar. Aleluia. Mântuirea nu e un merit. Eu dacă astăzi m-am rugat mult, mă simt pocăit. Dacă nu m-am rugat, mă simt la pământ. Și zic, băi, dacă vin Domnul la noapte, stai mă, că eu săptămâna asta n-am citit loc din Biblie. Mă, nu, Doamne, nu veni, Doamne, la noapte, că eu n-am citit loc din Biblie. Și gândesc că datorită a ceea ce fac eu sunt bun sau nu. Neprihănirea, da, neprihănit înseamnă corect. A fi corect în ochii lui Dumnezeu e doar prin Iisus Hristos. Amin. Țineți minte asta și niciodată să nu vă iasă din mintea voastră. Diavolul să nu aducă nicio condamnare. Romani, capitolul 8, cu versetul 1.
Iată, pentru cei care sunt în Hristos nu mai este nicio osândire, adică nu mai este nicio condamnare. Pentru că ei nu trăiesc după îndemnurile firii pământești, ci trăiesc după îndemnurile Duhului. Pentru că Duhul Sfânt îi călăuzește în orice lucru din viața lor. Din orice gândire, în orice vorbire. Duhul Sfânt niciodată nu lipsește de acolo și nu e un merit al lor, ci prezența și harul lui Dumnezeu. Aleluia! Amin. Asta să fim deplin încredințați. Nu ține de faptele noastre. Și asta nu e o încurajare de a ne comporta oricum. Omul care e din Dumnezeu, totdeauna tânjește la Dumnezeu. Omul care e firesc, totdeauna va găsi portițe. Eu am voie și asta, că oricum îți iertat, eu am voie și aia, că oricum Dumnezeu mă iartă și bun și iartă. Omul respectiv ăla nu-i născut din nou, vă spun clar. Omul care caută să alerge în lume, omul ăla nu l-a cunoscut pe Dumnezeu. Cine cunoaște pe Dumnezeu, nu vede altceva mai bun. El nu găsește un lucru mai bun. Măi, cel mai important lucru să merg la biserică. Dar de ce merg la biserică? Nu pentru că biserica e ceva, pentru că acolo e prezent Dumnezeu. Amin. Pentru că cuvântul lui Dumnezeu mă întărește și mă ridică și mă înviorează și îmi dă putere. De aia merg eu. Slăvit să fie Domnul. Aleluia. Îi mulțumim lui Dumnezeu.